Pompierii constanțeni din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dobrogea al județului Constanța au fost solicitați în această dimineață să intervină pentru deblocarea unei uși în municipiul Constanța, strada Bogdan Vasile, numărul 15. După ce pompierii constanțeni au reușit să pătrundă în imobil, au găsit un bărbat și o femeie fără suflare. La fața locului au fost chemate și cadrele medicale, care, din păcate, nu au mai putut face nimic pentru cei doi, aceștia fiind declarați decedați. În cursul dimineții am fost solicitați în localitatea Constanța, prin serviciul 112, pentru o pacientă blocată în casă. La fața locului s-a deplasat un echipaj de la serviciul de ambulanță și a găsit doi pacienți, unul de sex feminin, unul de sex masculin, ambii decedați din păcate. Cel care a alertat autoritățile a fost chiar chiriașul, care fusese plecat de sărbători, iar când a revenit a încercat să intre în casă, însă nu a putut și a alertat autoritățile. Am văzut că îi dădeam telefon și nu răspundea, am dat o zi, două, dar astăzi m-am decis ca să le spun, pentru că să vină cineva să facă, că nu se știe ce se întâmplă aici. A, dumneavoastră a sunat la 112? Da, da, eu. 64 de ani. Femeia în vârstă de 64 de ani, găsită fără suflare, era proprietara imobilului, iar bărbatul, deocamdată cu identitate necunoscută, urmează să fie identificat. Oamenii legii au demarat o anchetă pentru a stabili cauzele care au dus la moartea celor doi.